Sabrina, vino mai aproape, hai mai aproape, dragilor, ce faceți? Vă salutăm din Dubai Marina, din Dubai Harbour. Suntem pe barcă, avem niște clienți în seara asta. Noi ne-am ocupat, am organizat ziua de naștere. Vă rog să scrieți în comentariile la mulți ani Emilie. Haideți, veniți mai aproape. Frumos, baloane, am luat frumos, am luat fructe, am luat legume, am luat flori, echipajul frumos, mashallah, thank you very much. Simplu, dacă vreți și voi un eveniment special în Dubai, pe barcă, în deșert, oriunde, 13 vă rog, vă așteptăm la Dubai, haideți!